motivă să primim bani din afară. Și mai avem un proiect de ordine de zi pentru care nu ați primit material, în legătură cu hotărârea 34 pe 2020. De la prefectură s-a întors cu niște clarificări. De la OCPI. Când am acceptat donația unei străzi pe satul Albești, e vorba de strada donată de domnul Enescu, da? Decât de Enescu. Hotărârea 34 pe 2020 și încă un cetățean. Nu s-a specificat hotărârea de Consiliu Local unde intră, în domeniul public sau privat. Și ne spun ei, terenul va intra în domeniul public. Aveți în spate, la material aveți solicitările celor de la UCPI. Să completăm hotărârea 34 pe 2020. În rest, celelalte proiecte s-au discutat. Ați avut la mapă. Ați avut, astea s-a ajuns toate la mine, sunt, ca să le bag în contabilitate. Sunt convocatoarele de, după ce le semnați toți. Citiți ordinea de zi, doamna vice, și supuneți-o la vot. Deci, dispoziție, da? Se convoacă Consiliul Local, Comunei Cinicul de Sus, în data de 15 a 12, în ședință ordinară, la sediul Primăriei Cinicul de Sus, orele 8:30, cu următoarea ordine de zi. Proiect de hotărâre prin aprobarea impozitelor și taxelor locale, precum și a amenziilor pentru anul 2021. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local Comunei Cinicul de Sus, județul Dolj. Proiect de hotărâre aprobarea cheltuielii sumei de 4.176 lei pentru ajutorul de urgență din bugetul local pentru mormântarea numitului Vâlbea Gheorghe, cu domiciliul în Comuna Cinicul de Sus, județul Dolj. Proiect de hotărâre privind achiziționarea serviciilor juridice de consultanță, asistență și reprezentare pentru apărarea intereselor Comunei Șimnicu de Sus și ale autorității publice locale din Comuna Șimnicu de Sus. 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea strategiei de dezvoltare locală pe perioada 2021-2027, Comuna Șimnicu de Sus, județul Dolj. 6. Proiect de hotărâre privind modificarea și completarea HL 34 din 23/7/2020. 7. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local al Comunei Șimnicu de Sus în Consiliul de Administrație al Școlii Leșile cu clasele 1-8 județul Dolj, diverse interpelări. Aceasta este ordinea de zi. La punctul numărul 1. V-am spus care sunt cele două proiecte față de materiale care le-ați avut la ședința de comisii. Dacă sunteți de acord cu ordinea de zi. Cine este pentru? Toată lumea, da? Domnul Pasăre e cu ochelari, n-a avut. Am zis, am ridicat mâna. Da? La... Gata, da? A semnat, mai e un convocator aici. Să ajungă la mine. Și acela, da? La cele 4 comisii. Proiect de hotărâre privind aprobarea impozitelor și taxelor locale, precum și anul pe 2021. Doamna Istimov, inspector fiscal, care ne prezintă să vă propun pentru anul 2021 impozitele și taxele locale la nivelul Primăriei Comunei de Sus. În ceea ce privește impozitele, au urmat la anul 2020 cu o singură modificare, respectiv taxa de eliberare a devenit de 10 lei, respectiv 20 de lei în regim de urgență, taxa de eliberare certificat fiscal 25 de lei, respectiv 50 de lei în regim de urgență, taxa înregistrare și ramiere mijloace de transport, respectiv la urgență 100 de lei. Având în vedere prevederile legale de mai sus, am promit anexa 1 pe care dumneavoastră ați și primit-o de la mapă, la nivelul impozitelor și taxelor din anul 2020 și am propus-o pentru analiză și aprobare. Ținând seama de prevederile legale de mai sus, propune să fie aprobate în cazul mijloacelor de transport hibride, reducerea ca și anii anterior cu 50%, conform articolului 470 alineatul 3 din Codul Fiscal. În ceea ce privește stimularea încasării impozitului la clădiri, la teren și la impozitul de mijloacelor de transport de la persoanele fizice și juridice care plătesc cu anticipație până la 31 martie 2021, inclusiv sumele datorate pe întregul an, propune de asemenea să fie aprobată o bonificație de 10% maximă prevăzută de Codul Fiscal. Având în vedere prevederile și propunerile de mai sus,
vă solicit să emiteți o hotărâre în acest sens. De singura modificare este la cele 3 taxe. Știți foarte bine deosebirea dintre impozit și taxă. Impozitul este o prelevare obligatorie prevăzută de lege. În schimb, taxa reprezintă o plată plătită pentru contravalarea serviciului prestat de către funcționari. Având în vedere că la nivelul comunei și Micul de Sus, de la începutul anului și până în prezent, au fost înregistrate peste 400 de mașini de mijloace de transport și peste 400 de autovehicule și mijloace de transport aviate, practic sunt 800 și ceva de operațiuni făcute. Toate au fost gratuite. Când am luat în vedere instituirea acestor taxe, ne-am consultat noi angajații cu conducerea, dar am ținut cont și de ceea ce este în afara Consiliului Local, respectiv la celelalte primării din județ. Ceea ce am observat la Primăria Craiovei, că taxa de urgență pentru mijloacele de transport este 1.000.000 de lei. De aici ne-am inspirat și noi și pentru asta v-am propus aceste modificări. Înscriere și scădere? Da, pe loc. Deci în 2 minute. Ceea ce facem noi de alte zile. Da, Doamna Istimov, v-ați uitat la Craiova, fără în schimb să țineți cont că la Craiova sunt duble și impozitele. Dacă ar fi fost să fiți just, ar fi trebuit să propuneți taxa la jumătate din cât o are Craiova. Una la mână. A doua la mână ați zis că acele operațiuni au fost făcute gratis. Nu, acele mașini le-ați înscris urmând să plătească impozit. Nu este nimic gratis. Ba nu, este o prestare a unui serviciu. Da, ați prestat un serviciu pentru care sunteți plătit. Pentru asta este funcția dumneavoastră, să faceți lucrul respectiv. Dacă vreți să-l luați ca atare și alți bani pe lângă aceea, deschideți-vă un birou de copiat acte, nu știu. Dați-vă demisia și... Comuna a spus că s-a dus la Dar nu este o sumă atât de mare. Înțelegeți? Noi trebuie să atragem oamenii să-și înscrie mașinile astea ca să nu plătească Cum ne impozitul. atragem să blocăm activitatea, adică să vină din Craiova să-și înscrie mașinile aici. Și vă plătești impozitul. Și vă plătesc impozitul. impozit. Păi vă plătește, când înscrie mașina, trebuie să plătească impozitul pe tot anul, în curs. Păi Nu plătește. Dacă mașina e înscrisă pe anul Nu, doamne, trebuie să faceți o cerere ca să vă vireze diferența pe lunile care au rămas până la sfârșitul anului dacă s-a plătit în altă localitate. Așa zice legea. Oamenii încearcă să fenteze legea. Eu v-am înțeles, dar v-am zis că dânsa ca și inspector, poate să aducă acei bani. V-am dat exemplu, dacă cineva vinde din Craiova unde impozitul este plătit, dânsa trebuie să facă o adresă către Craiova pentru virarea prevederile noului cod fiscal prevede începând cu anul următor. 31 decembrie. Vă plătește dumneavoastră, puteți să solicitați sumele. 2021 iunie, Eu la 2022 Craiova am înscris, am un impozitul. buletinul de oraș și am înscris și am scăzut pe loc mașina. Și cât Am ați plătit plătit? 1.000.000 înscris, 1.000.000 scăzut și 15 parcarea. Da, v-am zis, una la mână la Craiova este dublu ca și impozitul. Dacă ar fi să ne Și a plătit raportăm la taxele lui Craiova, ar trebui să venim și noi. Impozitele la noi sunt la jumătate, trebuie să plătim la jumătate. Aici e 50 de lei. Nu, asta l-am zis. Haideți să ne raportăm, haideți să ne raportăm. Nu neapărat că sunt unii care vin cu mașini de 12 ani, 15 ani, care costă 500 de euro. de hârtii, de imprimate, de... Deci este Da, doamnă, hârtia vine cu ea făcută decât pune o ștampilă pe ea. Haideți să ne cramponăm degeaba la subiectul ăsta. Alte Sunteți liberă, doamna... Stați un pic, nu să termină. Alte discuții. Pe alte, la taxe și impozite, altceva, dacă mai aveți de... Alte amendamente, alte discuții. Pe alte articole. Mai este chestia asta cu impozitul către case, cu Așa. fiscal. Nu toată ziua cumpără lumea case ca să ne cramponăm acum să zicem că a crescut de la 2 lei la 10 lei. Parcă s-ar face tranzacții imobiliare 5 milioane. În primul rând, asta cu taxele, eu o văd că a fost o discuție în mediul online, Da. o văd ca un lucru benefic. Sunt atâția și atâția dezvoltatori, Ce discuție? că n-ar fi bună chestia asta. Păi asta nu e pentru cetățeanul de rând, asta e pentru dezvoltatorii ăia de vând 400 de case. Probabil nu știți termenul de adeverință. de urgență. Nu Are pe la adeverință. Probabil nu știți termenul de adeverință. Adeverințe nu se dau numai pentru acele lucruri. Ar trebui și pe la de urbanism pusă taxă de urgență. Păi n-avem cum să-l dăm la urgență pe la Păi de puneți în urbanism. 5 zile, îl dăm la urgență Nu 5 se zile. poate, că noi luăm Nu, atât e la vremea Consiliul de la Județean. Consiliul Adică Județean. nu Nu merge 2 zile, da. Nu se poate. Da. deocamdată. Dar la asta, de la 2 lei la 10 lei pentru ăia Să care bani vând de 700 hârtii, de de imprimate, case. de turi, de Și ne tot. uităm după Da, aia da, că sigur, să da, facem asta. suntem în pandemie. Păi nu-i taxăm nici pe aia care fac Din asta trăim, domnule Gheva, din asta trăim. Din asta ne asigurăm funcția. Păi de Anul din taxe și trecut impozite. s-au făcut Din taxe și 400 de... impozite.
Ce impact are asupra bugetului taxa pe care ați Domnul propus? Gheba, dacă nu-i taxăm nici pe ăștia, de fapt 4 miliarde de case, atunci pe cine să taxăm? Drumurile alea, cu ce le facem, domnul Gheba? Păi cu ce facem drumurile alea? Pline de nămol. Cred că nu e o Și așa sunt toate drumurile de bază. Păi sunt, dar măcar să aducem ceva bani, nu? Că de asta stăm la asta. Da, dar ea să plătească taxa de urgență, nu să vină să ia pe loc și să nu plătească Păi de unde taxa de știți urgență. dumneavoastră că nu e? Tocmai asta, că nu știi. Păi cum nu știți? Trebuie plătită, o plătește, vă dați seama că ea chitanță. Păi cum faceți Se datoria? atașează chitanța în Se spate. poate constata când vine un control din condica de intrare. Înregistrare. Deci Eu se de poate câte ori am verifica venit la în primărie, orice am venit și m-am cerut taxă de urgență. A zis că nu aveți taxă de Păi n-avem urgență. acum. N-am avut, stai că a zis că a fost votată mai de mult, s-a S-a pierdut. desfințat cu S-a animul. Acum desfințat, o da. instituim. O moment. instituim. Oricum, noi așteptăm să vină viza de legalitate. În momentul în care prefectura spune că e ok, o vom încasa. N-a zis nimeni că nu e legal, a zis că nu e moral, nu că nu e legal. Săraci miliardari. Comuna Șinică e o comună în dezvoltare, avem nevoie de resurse financiare, impozitele, de când nu s-au mărit impozitele la cetățeni, la clădiri și la persoane. Oricum sunt destul de mari. Ia auziți, impozitele, cât plătiți Sunt la nivelul impozit? codului fiscal. Ia auziți, domnul Gheba, Cât la plătiți, nivelul domnul Gheba, codului, dumneavoastră la cât casă? plătiți pe casă? 300 de lei. 3 milioane? Da. Cu mașini cu tot, poate. Cu mașini cu tot. Care mașină? Ia-ți hotărâți și mie la domnul Gheba cât plătește Terenul la cu tot impozit. E vorba de clădire. Deci, De clădire. clădire. Cât teren aveți? Că în jur, terenul la E Iscaulean e 60 de lei pe Păi hectar. știu, pe hectar, da. Da, și aveți Ce e și 4 puțin? hectare, bănuiesc. Da. A, la câmp, la Da, și câmp. de aici da. cine rămâne. Așa și la casă, vii la casă, la Plătești casă. o dată impozit la primărie, o dată impozit la ANAF. Plătești Așa. acolo tot 60 de lei. O dată taxă de gunoi, o dată taxă de, taxă de, nu vă gândiți, cum zice domnul Ifrin, la 5 care au bani. Noi vorbim de 5.003 persoane Dom'le, în că comună. nu toți cetățenii Eu cred că Păi, nu nu, vreau să cetățenii sunt să vândă casele și Dom'le, dumneavoastră nu afectați o persoană, afectați pe toate persoanele, nu o persoană. Treaba dumneavoastră, am zis nu că nu este legal, am zis că nu e Haideți că moral. acum 4 săptămâni a însemnat chestia aia cu 65.000 de lei pentru drumuri. Pe ce drumuri ați făcut? Ce piață ați băgat acolo? Păi n-a spus dumneavoastră că sunteți fericit că v-a făcut strada nu știu care, cu piatră, cu nu știu Ce stradă mi-a făcut-o că s-a făcut la loc? Era pentru altceva, Ai- închiriere buldo excavator. Închiriere cu Închiriere cu excavator. tilaj, Păi pe- primăria de ce n-a luat fonduri să-și ia un buldo excavator? Domnul Gheba, dumneavoastră sunteți departe de ăștia, domnule. Mergeți în Parlament și faceți legi, domnule. Mergeți în Parlament și faceți legi și vreau să vă văd peste 4 ani să veniți aici să-mi spuneți, domnule, eu am dat legea X. E cea mai bună lege pe care am dat-o și o pun în, avantajează administrațiile publice locale. Și peste 4 ani veniți și spuneți, da, domnule, așa e. Vă strâng mâna și vă spun, da, domnule, ați făcut un lucru bun pentru administrația publică locală din țară. Așa să dăm din gură, toți ne pricepem. Da, noi nu suntem. Dumneavoastră, unul, nu aveți o lună în administrația publică locală experiență. Păi nu am. Păi și atunci despre ce vorbim? Care e problema? Dar văd și niște lucruri. De ce lucruri să le vedeți? Vedeți că nu e strada dumneavoastră asfaltată, dar pe Nu celelalte are. le-ați văzut? Păi toate sunt. Care Ce le toate, asfaltăm? domnule? Care Domnul toate? Gheba, Care cu ce le toate? asfaltăm dacă noi Strada Macului, nu dacă avem vreți. taxe, nu Sunt mai avem multe. Doi, state. celelalte, dar până ajungeți la strada dumneavoastră, nu mergeți pe asfalt. Până la școală, pe ce mergeți? Mergeți prin noroi? S-a dezvoltat, nu ne mai Dar ajută. ăia care fondurile. merg prin noi, am și o întrebare, de ce nu se face o diferență la impozit? Ăla să plătească mai puțin și lasă el să mai pună. Să Că la ăla nivelul beneficiază codului de fiscal. apă. Spuneți, doamne, Nu ar da legiuitorul chestia asta. Uite, domnul Gheba acum poate să meargă în Niște zone, pe niște zone, este și Craiova. Ca ăla care are apă și canalizare și asfalt și, mă rog, alte condiții, să plătească un pic mai mult. Eu întreb pe Nu domnul ar, deputat, nu ar sta bine legiuitorul. Să poate face prin lege în Parlament Mie așa mi se pare corect. Eu știu să asta cum la stabilească Craiova niște diferențe. stă pe poporului și plătește taxe la primărie la zona 0. Acolo, Așa. că e centru. Păi și aici sunt. Dar nu să plătească cu ăla din Brescia sau Catargiu. Haideți că trecurăm de la subiect. Aveți alte Haideți, discuții? supuneți la vot. Dar eu propun altceva. Aveți alte discuții, ia spuneți. Eu vă propun ca taxele acestea să le vădim doar cu 50% la eliberare. Asta e părerea dumneavoastră. Supune la vot amendamentul ăsta? Eu zic că e mai echitabil. Dom'le, asta e părerea de Să le limitați la 50% față de Da, propunere. De ce s-a față de propus? propunere. 50% e prea mult și față. Păi ce, domne, 1 milion pentru ăla de ia în regim de urgență? De, Nu m-am referit la... dar la ce? Cu mașini. Nu, doar La mașini. la eliberări. La eliberări de documente. Nu de Mi se înregistrare. pare prea mare. Și cât? 50 de lei o adeverință? Nu, 5 5 lei o adeverință? 50. 150 vine, 15 lei.
Deci 50%, să mărim cu 50%, prea e mult dintr-o dată 100%. Nu primește. Nu s-a Să zicem mărit că niciodată. Nu s-a ar mărit fi niciodată. o chestie de compromis. E poate fluxul și de acte cetățenii foarte văd mare. altfel Da. treaba. Hai să supunem la vot. Cine Ca este să nu scoate pentru care vin în de varianta asociații, propusă de executiv, da? Deci de executiv. Cine este pentru în varianta propusă de noi? Cine este pentru varianta propusă de domnul Stai? Haideți să numărăm și noi. Deci Ok, câte om cu voturi șapte, am? om cu Hai că șapte. aveți majoritatea, ce nu mai e. O cu 7. Nu ca să știe, dar eu am spus o chestiune. Da, da. Acum să nu băgați pumnul voi în gură, că sunteți voi 8 și ai lasă în proștii ăștia. Nu, dar Da? s-a Deci hai să consemnat fim cu dumneavoastră de foarte vedere. realiști, așa. Nu, domnule, Am propus un impresia lucru asta care o este lăsați foarte dumneavoastră. corect, foarte echitabil și foarte Da. concret. Impresia asta vă lăsați dumneavoastră singuri. 7 împotrivă, Da, da? da, da. Toată lumea împotrivă, cei 7. N-a spus, doamna Lucia, sunteți împotrivă? Că dacă n-a ridicat mâna, Da? aici la Deci ăsta e mesajul partidului UNPR-ului. Să nu voteze Nu, nu, nimeni. USR-ului, nu UNPR-ului. USR-ului. Care? Că au votat până acum tot. Ce ați Singura votat? dată când nu votăm. Că nu suntem de acord cu mărirea taxelor astea. În tot Da, județul da. n-ați votat un Haideți, viceprimar. haideți, mai departe, da? Că nu mai. Mulțumim frumos, doamna Eftimov. Trecem la punctul 2. Proiect de hotărâre rectificarea bugetului local al Comunei Șimicu de Sus, județul Dolj. Deci a venit o hârtie de la finanțe, de la Votul a fost trezorerie, secret, domnul. în 10/12/2020. Și aici a fost secret. Ce Hai să de fie unde să secret? știi? Votul. Sume defalcate din taxa pe valoare adăugată, da? Pentru plata drepturilor asistenților persoană cu handicap grav și indemnizație lunară a persoană cu handicap grav, da? Program am 2020-1339, influențe HE 1044 pe 2020, semestru 4, 124, program actualizat 1463. Aveți și referatul de specialitate întocmit de doamna consilier Enache Cristina Marinela, legea 5 pe 2020, bugetul de stat pe 2020, adresa trezoreriei 24 482 10 a 12 2020, propus spre aprobare Consiliul Local modificarea bugetului local după cum urmează. La venituri, la 11.02.06, sume defalcate din taxa pe valoare adăugată pentru echilibrarea bugetului local 124.000 trimestru 4, la cheltuieli, la capitolul 6802, asigurări și asistență socială, articolul 570201, ajutoare sociale în numerar, suma de 124.000 lei, indemnizații handicapați, trimestru 4. Deci propun modificarea, rectificarea bugetului local cu influențele arătate anterior. Cine este pentru? Toată lumea. Haideți să semnați raport comisiei. Trecem mai departe. Proiect de hotărâre aprobarea cheltuielii sumei de 4.876 pentru ajutorul de urgență din bugetul local, înmormântarea numitului Gârbea Gheorghe, cu domiciliul în comuna Șimicu de Sus, județul Dolj. Ați avut materialul, l-ați studiat? Aveți ceva discuții? Nu. Rămăsă să căutați faptul că au și ceva rude pe aici. Ați găsit ceva? Au o soră și mai are o soră vitregă. Cea vitregă nu vrea să știe de el, iar sora altă e săracă, vai de mama ei. Cine e sora lui? A găsit-o poliția la Târgu Jiu. Trebuia să faceți acea mențiune Cu pentru... Ionicu, alu Sifonaru, părinții sunt frați. Și Neaionică Jugravu, el are... Știu. Așa, e unchiul lui. Bă, de la ei au luat informația, au găsit-o. Așa, și eu cred că de fapt Ionica are dreptul acolo, că el a venit la taică și a zis că să ia terenurile și casa, mai de mult. Și a bătrân, bă, eu nu mă bag. Și l-au lăsat să trăiască acolo. Și pe el îl cheamă Jugravu. L-au chemat, lui taică-s-o. l-au chemat, dar nu are niciun drept până când dezbat taxa de succesiune. Păi, dar el e singurul care Și ar trebui să dezbate. băgați acest lucru, să specificați că se va dezbate taxa de succesiune, se recuperează bani. Da, când dezbat taxa de succesiune trebuie să recupereze banii, să plătească înmormântarea. Taxa de succesiune o dezbate sorul sa, sora lui, că e rudă de gradul 1 cu el. Păi da, dar el nu era proprietar aici. Cine nu era proprietar? El Gârbea. Păi nu e, mă, că ei n-au taxe de succesiune nici după ai bătrân. Că am verificat cu doamna Veronica. Nici după părinții lui nu au taxă de succesiune. Nu. Dacă n-are nimic pe numele lui, A umblat toată viața de la unul la altul. Și... Da, necăzit. în caz social, da. Asta e. El era la 460? Nu e. Nu era. Nu era. N-a venit.
facă dosar. Trăia de la unul la altul. Sunteți de acord? Aveți, mai aveți ceva? Ia spuneți. Să modifice acolo la raport. În loc de legea 272, legea 273. Un referat? În raport, da. Nu referat, raport. Nu l-am. La tabula. Scrie legea 200, cât zice acolo? 272. E 277, 2006. Modificați în 273, Da. Așa? Altceva? Și menționează ce am spus acolo. Deci hotărârea se completează cu stipulare cine, de la cine se recuperează privilegiul. Cei care dezbat taxa de succesiune trebuie să achite taxa de Menționăm acolo. menționează în procesul de Hotărârea se completează cu amendamentul acesta, da? Cu ce amendament să completezi hotărârea? Știu eu de la cine recuperează, de la cine recuperăm banii. Și de la cine re? Păi spuneți-mi dumneavoastră ca să o completezi. Păi dacă n-au identificat bunul pe raza comunei, ce să mai recupereze? Deocamdată nu știm de la cine recuperăm. Cine dezbate succesiunea, că poate să vină Hotărârea să e dezbată bazeată Ar pe trebui numele primăria să... Păi unde, dacă n-are nimic pe numele lui, ce să dezbate? Domnul Vasile, domnule, dacă n-are nimic pe numele lui. Am zis, Deci de la cine va dezbate succesiunea? el v-a zis că n-are casă. Am zis că n-are nimic, ce să mai Păi recuperați? ce Asta e. succesiune dacă n-are nimic pe numele lui? Am înțeles, asta am zis, ce să mai scrieți în procedură. N-are nimic, pași, la revedere. Să pun și eu pe niște documente, să pun ceva în spate. Ce pun? N-are nimic, auzirea, domnul Staicu, pe numele lui. Noi Acolo e procurăm casa lui Bunicu, documentele, că n-a sorterenul avut ăsta, penare, că Bunicu e sau- mormântare și El acum... practic a fost un câine care a intrat în furt, deja a murit acolo. Atunci are dreptul primăria să le ia. După aceea. Da? După 6 luni, dacă nu dezbate nimeni succesiunea. Dacă are ceva pe numele Da, lui. ca să mai lungim timpul. Vacanța succesoară. Ok, Bine, spuneți la haideți, vot. sunteți de acord? Patru. Proiect de hotărâre achiziționarea serviciilor juridice de consultanță, de asistență și de reprezentare pentru apărarea intereselor comunei Șinicu de Sus și ale autorității publice locale în comuna Șinicu de Sus, județul Dolj. Ați avut referatele la studiu, dacă aveți discuții. Ați avut data trecută, domnul Staicu, la comisii. Da. La comisii, data trecută. Nu acum, data trecută. Nu. Discuții, dacă aveți amendamente ceva. Legislația prevede că acolo, unde în aparatul primăriei nu există custodii juridice, se poate face acest lucru. Aveți codul administrativ? Codul administrativ aveți? Citiți articolul 109 aliniatul 3. Dacă s-a modificat, s-a abrogat. Păi, s-a abrogat GEA 215. Citiți articolul 109 aliniatul 3 conform noului cod administrativ. Și vă spune acolo, da. A fost o ordonanță de guvern, nu mai mi-au aminte. În 2015, dată de guvernul Ponta. 2015? Da, da. 2015. Dacă s-a Da. abrogat, nu se ia, doar o discuție. Nu ca Nu, notați-vă articolul 109 aliniatul 3 din codul administrativ și găsiți acolo. Discuții? Când am avut ședință de ne-au instruit cu noul cod administrativ de la prefectură, chiar mi s-a spus să ne angajăm un avocat, acolo unde nu avem jurist angajat. Deci, domnul director mai avem un organigram. Este, dar nu e angajat. Da. Da? E vacant postul. Da, chiar ne-a spus, luați-vă și angajați-vă ori jurist, ori avocat. Și angajăm jurist. Până în momentul până când angajăm jurist, angajăm avocat. Nu se poate, nu se pot face. Alte discuții? Cine este pentru? Domnul Puiu, în schema de nu știu. Haideți. Ok.
că nu am văzut. Pune la vot. Toată lumea, domnul Staică? Da? 5. Proiect de hotărâre privind aprobarea strategiei de dezvoltare locală pe perioada 2021-2027, Comuna Șinicu de Sus, județul Dolj. Ați avut materiale, s-a întocmit, s-a făcut, am venit cu ea data trecută, ați văzut-o, da? Nu, nu. N-ați văzut-o. Am avut-o în față. Nu. Are rău, dar strategie nu. Da? Mă duc să o iau, ca să vă duc. Atunci strategie. Nu are nimeni, cred. Aduceți, domnul Staică, un stick și o luați în format electronic. Da, n-aveam cum să-i fac copii, era prea mult. N-aveam cum să-i fac copii, da, strategie. O dezbatem măcar, da? Da. Dar știe ce votează și vara mea și ei și ei, da? Știe care încredere în noi. Ia la probabil să circule la consiliere. Cealaltă știți că a fost aprobată cu valabilitate 2014-2020. Și acum să putem depune alte programe, alte proiecte, trebuie altă strategie. 2020. Credeți că acum stăm să stați dumneavoastră să citiți strategia? Nu, puteți să o aprobați. Cine e de O acord? aprobăm, ce să mă dați? Domnul Staică, sunteți de acord? Nu, mă abțin că n-am studiat-o. Alo, da. 6. Sănătate. Proiect de Da, hotărâre cât privind timp ajunge? modificarea și completarea HL Vă aștept, 34 veniți în din minut. 23 a 7-a 2020. Deci am avut un proiect pe ordinea de zi, 34 în iulie 2020, acceptarea donației ca obiect terenule cu destinație drum acces situat în Albești, strada Colonel Ioan Angelescu, numărul 16. Fost la 114. E vorba de terenul, strada de la domnul Enescu de acolo, de-a donat-o și nu a fost specificat că se va introduce în domeniul public al comunei. Public sau privat. Și-au respins de la OCP OCP. să intabuleze și ne-au cerut să completăm hotărârea cu domeniul public. Da? Cine este pentru? 7. Proiect de hotărâre privind desemnarea reprezentanților Consiliului Local ai Comunei Șinicu de Sus în Consiliul de Administrație a Școlii Leșile cu clasele 1-8, județul Dolj. Avem adresa de la școală prin care solicită Consiliul Local să desemneze 2 reprezentanți în Consiliul de Administrație. Eu, din partea PSD-ului, vin cu o propunere, desemnez pe domnul Ifrim și pe domnul Ghiță. Cei 2 reprezentanți în Consiliul de Administrație al școlii. Sunteți de acord cu cei 2? Dacă aveți și alte propuneri. Eu o propun pe Luciana să fie la Lucian, da? Lucian. Doamna Lucian. Care o renunță. Renunță, da? Cine este de acord cu propunerea... Adică e normal să fie și o doamnă care are un copil și Da, e la școală. da. Domnului primar, cine este de acord? 10. Merg cei 2. Deci merg cei 2. Alo, da. Și restul? Sănătate. Cine sunt pentru doamna... Să răzi împotrivă, vă abținurile, da? Lucia, Ce cine spuneți? este pentru propunerea doamnei Lucia? Să fie și Da, da. Păi trebuie 3 să-ți meargă. 2. 2. Adică 2 să meargă. Am înțeles că trebuie să vă meargă 3. 2. 2. Ce pierde, doamne? Dați un pic, v-a ținut răzvăcie, vă cred, nu că domnul Pasăre a votat, n-am votat, Da, nu am împotrivă, Eu mă retrag că mă așteaptă cineva, nu pot să vă spun la mulți ani acum că mai este nevoie de încă o ședință, o să vă mai chem la o ședință. Nu ați rezolvat nimic cu școala. Atunci ne luăm la revedere. Da? Ce Nu să în fac, școală. doamnă? Păi n-ați rezolvat decât ați venit, ați dat ocol cu mașina și ați plecat. Nu M-a ați rezolvat sunat nimic. Gheorghe și a zis că o rezolvă el problema. Că s-a Cum să scris rezolve în Gheorghe? școală. Păi ce să rezolve el dacă a luat o A bumbă? căutat la telefon. V-a căutat să spună că nu poate, a prins-o decât într-o parte cu niște șuruburi. Ce să rezolve? Că e ridicată. Să rezolvă. Păi se rezolvă, dar a plouat, este în școală apă. Și ce să facem? Să dăm acoperiș, să descoperim Vă acolo? puteți? Să puneți ceva acolo, deci n-are ce să facă, e luată tabla. Unde
Deci în 3 părți sunt luate. N-ați fost la școală să vedeți. În 3 părți este tabla luată. De pe școală. Nu mai ridicat unul. Puneți-l pe Gheorghe, că de aia banii, nu țineți Nu ai ce să faci cu el, că este să vă rupt. facă curat Cine acasă. face? Dă-l afară de la Cine-ți de la face școală. curat? Cine-ți face curat acasă? Păi l-ai văzut-o la mine, îmi dă rușine. Păi nu, cum să fac acasă? Îmi pare rău. Îmi pare rău, nu e la mine acasă. Tablete de la inspectoratul școlar, Așa, ai spus da. că le-ai luat din donații la părinți. N-a spus că sunt donații de la inspectorat. Le-ai Cum să spus spun? la părinți, du-te Nu e la adevărat. primar să-ți dea că l-ai votat pe el. Ăștia le-am dat Care? din donații. Nu, a spus nu, eu i-am că spus am de la făcut inspectorat. Nu vă Da? e rușine? Nu, nu, de la inspectorat sunt Să vă date. fie Da? rușine. Nu e adevărat. Vezi că ai zile Nu e adevărat. la școală la Da, mine. foarte bine. Mulțumesc. Până în ianuarie. Foarte bine, părerea ta. Așa? Asta e dacă lăsare de o chestiune. Rapoartele realizate datorile semnat să ajungă toate. Succes, domnul Gheva, pe 21, am văzut mesajul Ioan. Convocă Parlamentul și se... Succes, să reușiți să faceți grupul. Puneți mâna pe treabă că ați distrus școala aia de când ați venit. Da, dar exact, cu ce am distrus-o eu? Câți bani ai dat? Cu ce bani ai dat? Da, așa este, ai dreptate, nu ți-o rușine. Câți bani ai dat pentru școală de când ești primar? Câți bani ai dat? Cum mă faci nesimțită pe mine? Da? Cum mă faci pe mine nesimțită? Cu ce drept? Cu ce? Așa, bine, adu-mi, da, chiar aștept. Da, foarte bine, aștept. Bine, așa, ia-i tu cu U. Deci, Gheorghe nu poate să repare școala? Nu se poate repara, doamnă, sunt găuri, nu se poate repara. Și ce trebuie făcut acolo? Să puneți altă tablă. Pe toată școala? Unde este luată? În 3 părți. Câte foi? Păi este multe foi. Este o parte luată de la o clasă, încă o clasă multă. Deci multe, nu știu cât, vă dați seama că eu nu mă picel la table cât este. Doamna director, 10 metri. Mai mult că sunt în 3 părți. Așa, câți metri are o foaie de tablă? 2 metri. Da, Doamna, 2 metri, da? Deci 5-6 foi trebuie, da? N-aveți buget deloc? N-aveți Nu buget deloc? avem buget deloc. Nu. Așa, și noi cum să le luăm? Că, uite, chiar rămân. Până vineri să închid conturile. Nu, decât Gheorghe, te poate să repare. Cum să repare acolo, că nu poate să repare, să prindă? Și noi cu ce să o prindem? Ăștia constructori cu ce să o repare? Vreți să spuneți că trebuie dezvenită toată și pusă? Asta vreți să ziceți. Deci toată este mâncată. Deci nu puteți, este găurită, n-aveți ce să mai faceți. Păi și atunci... Păi și cum acum e iară ce soluție să găsească Consiliul Local când se închisă plățile, se închis plățile. Nu, v-am mai făcut adrese cu acoperișul. V-am mai făcut adrese cu acoperișul. Nu e prima dată. Vă aduceți aminte că eu n-am votat. Cât costă, doamnă? Aveți idee? Aveți idee? Spuneți-mi cam câți bani, că uite... Nu, doamnă, vă cere să reparați. Bănuiesc că 5, nu știu, știe cineva că sunt 5 col de tablă. Să schimbăm acoperișul. N-am pus să reparați, n-am pus să-l schimbați, am pus să reparați, îmi pare rău, am pus să Ați vorbit de 5-6 table, sunt, bănuiesc, 1 milion? La taxe cu alea, din ce? Bănuiesc că sunt 1 milion. Păi n-aveți fonduri pentru reparații? Aveți pentru reparații. Lăsați-o așa, că o să băgați mai mulți bani după aia. Și până atunci ce fac copiii? Pe 11 ianuarie vin copiii la școală, ce fac? Ce faceți pe 11 ianuarie? Marian, cum se poate rezolva de Gheorghe nu poate să rezolve? Păi la câte clase face, cum să se ridice? Nu are picioare, ăsta a fost a avut piciorul rupt. Și Marian Găină e autorizat cumva să ducă pe acolo? Adică să ne trage până să ăsta are autorizație, are firmă? Păi la câte clase face fără bani, ca și nu plătește impozit, poate să se urce, nu? Mi se pare corect că și Gheorghe că e salariat? Să ne dăm pe Gheorghe afară, să punem unul să punem unul pregătit. Să dăm pe Gheorghe administrator. Nu este administrator. Deci nu poți să-l urpe Gheorghe, pentru că oamenii care fac ceva... Păi da. Bine, succes, domnul Gheba. Mulțumesc, mulțumesc. Nu l-ai văzut. Să suie Nadia pe școală. Să se prindă pe tablă. Să ia pe tablă. Am făcut orice picioare. Exact, tot ăla. Ai dreptate.